Să trăiți, fraților! Bun venit la episodul 5 al Inside Football Show. Iată că România a fost învinsă ca și cum ar fi fost învinsă de Cipru. Un meci dezastruos, am urmărit întreg meciul, din păcate, pot spune din păcate, pentru că cu siguranță erau alte meciuri mai interesante și poate mai atractive. Dar am zis, o să văd și eu cum joacă România lui Nea Mircea acum, când toți puseseră tunurile pe ei, după amicalul cu Canada, și a fost foarte sigur pe el la conferința de presă că, într-adevăr, o să le arătăm noi, ciprioților, cine suntem. Iată că ei ne-au arătat cine suntem, cu adevărat. 2-2, nu sunt foarte multe de spus despre acest meci. Este un rezultat destul de rușinos. Într-adevăr, și Nea Mircea a recunoscut asta, că este rușinos, este dezamăgit, dar conform AM Sport, iată, aici a fost la îndemână. Da, totuși greu de digerat un asemenea rezultat. O să descriu așa puțin meciul, cum l-am simțit. A început foarte surprinzător. Surprinzător spun pentru că România a condus încă din minutul 17-18, era 2-0. Da, foarte, foarte surprinzător pentru mine, pentru că în episodul de ieri am spus că va avea un meci greu și uite că nu m-am înșelat în această privință, doar că am fost puțin surprins de primele două goluri. Într-adevăr, nu au fost niște goluri, au plecat de la niște greșeli individuale ale ciprioților, n-au fost niște goluri extraordinare, n-au fost neapărat bazate pe o construcție a echipei noastre, dar au reușit să înscrie două goluri. Se pare că lucrul ăsta nu prea i-a ajutat, sau cel puțin, într-adevăr, aici sunt de acord și cu ce a zis Nea Mircea, că s-au relaxat, că atitudinea lor n-a fost deloc corectă și, într-adevăr, sunt total de acord. Dar, da, după prima repriză au început ciprioții să preia posesia, să joace de ce nu, mai agresiv, într-adevăr, pentru că și el a spus asta. Nu sunt de acord, totuși, cu mențiunile pe care le-a făcut în legătură cu arbitrajul, dar o să revin și asupra acestui fapt. În fine, au reușit să reducă din diferență naționala Ciprului. La pauză a fost 2-1. Parcă prevedeam așa un mic dezastru. Un mic dezastru între ghilimele, pentru că efectiv nu mai jucam nimic. A mai avut Denis Man o ocazie singur cu portarul, unde a tras în el. Ok. Dar a doua repriză, deci nu știu, a doua repriză a fost total dominată, zic eu, și din punct de vedere al posesiei și din punct de vedere al ocaziilor, de echipa cipriotă. Da, până la urmă acțiunile astea au dus la o egalare a celor din Cipru. Bun joc făcut de ei, chiar am apreciat, pentru că erau destul de siguri pe ei, destul de agresivi, dar în sensul bun al cuvântului. Și aici o să revin și la declarațiile lui Nea Mircea, pentru că, într-adevăr, el pe final era iritat, clar, adică s-a văzut clar. Pe finalul conferinței de presă zicea că nu mai discutăm despre asta, probabil nu prea am înțeles exact ce întrebări erau. Nu voia să discute despre viitorul național al României sau despre viitorul lui la Naționala României, în fine. Și am menționat că arbitrajul nu i-au lăsat să ajungă sau să treacă de 20 de metri în fața porții cipriote, să zic.
Eu nu cred că a fost așa. Eu am văzut altceva. Eu am văzut acum atacantul din Cipru a făcut un fault, într-adevăr, de joc, ca să oprească un contraatac. Asta cred că în prima repriză. Și arbitrul imediat i-a dat galben. Deși, ok, s-au mai văzut faulturi din astea cinice la centrul terenului. Nu cred că era un faul de galben. Din punctul meu de vedere, arbitrul chiar a ținut cu noi cumva. Deci nu înțeleg această referire la arbitraj. Mi s-a părut un arbitraj ok, nu a greșit cu nimic, nu a fost asta o problemă. Problema, într-adevăr, a fost atitudinea și poate pe de o parte, sau mă rog, mai bine zis pe de altă parte, și schimbările pe care le-a făcut Nea Mircea, pentru că șut n-a adus niciun plus, era și un jucător puțin defensiv și s-a și rupt. După aia Sorescu, hai să vedem exact, nu mai țin nicio minte, oricum a fost, deci totuși posesie, 59% favoarea Ciprului, totuși. Deci a fost ceva lamentabil din partea României. Și putea să și pierdă. A avut și o bară, deci puteau să și pierdă meciul ăsta. Domnilor, acum, na, nu știu. Miculescu, iară, Dobrea chiar mi s-a părut un ok, încă trebuie să mai crească. E un jucător cât de cât tânăr, are calitate. Mie chiar mi-a plăcut, cred că cel mai mult din meciul de ieri, deși văd că a avut nota 6. Mie chiar mi s-a părut un jucător bun. A fost schimbat cu Miculescu. Sorescu iarăși a intrat în locul lui Man. Man a fost mort. Deci Man n-a reușit să treacă de fundașul ăla stâng al ciprioților, cred că niciodată. Deci am văzut cum îl bloca excelent fundașul respectiv. Tănase, mă rog, a intrat în locul șut, care s-a rupt după 5 minute, deci nu știu, n-a fost încercat nici Baiaram, n-a fost cine mai era pe bancă. Olaru, poate, Mitriță, de ce nu? Nimic. Nu știu, aici, spre exemplu, văd că Ghiț, într-adevăr, da, n-a fost în cea mai bună formă. Moldovan, nu știu de ce are 7,3 notă, pentru că, ok, dar a scos niște șuturi ușoare, nu au fost n-a fost super mare dificultate în a scoate acele mingi. Bancul mi s-a părut slab, mi s-a părut cam printre cei mai slabi de la acest meci. Marius Marin, da, la fel, foarte slab. Burcă a fost ok acolo, a ținut, dar nici el n-a fost nimeni, n-a fost excelent. V-am spus, eu, sincer, din această dublă, sau să nu mai luăm meciul cu Canada, din acest meci, pe Dobre îl văd ca un câștig pentru viitorul național. Pe partea aia unde juca înainte Mihaila. Mie chiar mi s-a părut că s-a descurcat bine. Nu trebuia scos, dar iată că nu s-a întâmplat așa. În fine, am făcut 2-2. Nu prea sunt foarte multe de spus. Dezamăgitor, într-adevăr. Ei au dat golul prin, cred că 80, 7-6. Ba, și mai aveau timp, într-adevăr. Mai aveau timp să dea încă unul. Acum, ce să zic, fraților, ce va veni, ce se va întâmpla, oricum. Calificarea este ratată. Nici nu mai are rost să vorbim despre baraj, pentru că acolo sunt echipe solide, nu Cipru și San Marino. Umilitor, într-adevăr. Bosnia a pierdut meciul de acasă contra austriecilor. Aici a fost un meci, cum am zis, Bosnia va marca, a avut potențial, a marcat, dar n-a reușit să facă nimic spre final. Clar, calificarea este compromisă, nici nu încape discuția, ar trebui să batem tot efectiv și să se mai întâmple vreo minune cu Cipru.
deși mi-e greu să cred. Întrebarea ar fi dacă Nea Mircea mai trebuie să stea sau nu. Eu nu cred că schimbarea asta excesivă a selecționerilor este de bun augur, doar că în cazul ăsta totuși Cipru era amicul nostru, mereu câștigam acolo. Nu s-au întâmplat astfel de scene, nu s-au întâmplat astfel de lovituri, să zic. E totuși de gândit și în partea asta nu cred că este soluția schimbarea lui, poate că este, poate că nu este, dar trebuie făcut ceva și trebuie venit cu ceva nou, zic eu. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla. Am văzut că foarte mulți au avut reacții împărțite, mulți au luat apărarea antrenorului, selecționerului, foarte mulți au fost de-a dreptul, scârbiți este un cuvânt prea mare, dar destul de răi în comentarii. Într-adevăr, nu trebuie să aibă toată lumea aceeași opinie, e normal, dar nu știu, poate e momentul să se facă o selecție pe bune, o selecție care să fie, din punct de vedere al jocului, potrivită pentru jocurile respective și chiar dacă nu au introdus sau nu a introdus anumiți jucători, aseară eu cred că jucătorii care au stat pe bancă au învățat ceva, cel puțin. Adică mă refer la Baiaram, la poate și Mitriță, bine, Mitriță are experiență, la Mihai Popescu, la Olaru și așa mai departe. Deci, concluzia e că ne-am făcut de râs. Nea Mircea s-a făcut de râs pentru că noi nu, ne-am jucat noi acolo, dar era de așteptat pentru că nu jucam absolut nimic, nu s-a văzut absolut nicio sclipire, nicio idee de joc, absolut nimic. Jucau ca în curtea școlii, cum jucam și noi, de altfel, în liceu, în spatele sălii de sport și așa mai departe, sau pe sintetic cu prieteni. La fel, nu aveam o dezvoltură așa în joc, nu aveam nici cap, nici coadă, așa și ei, dar ei sunt, așa zici, fotbaliști profesioniști. Sunt, nu zic, unii dintre ei chiar sunt. Dar să o lăsăm mai moale cu marea națională și cu marele comentarii și cu marele antrenor după meciul ăsta. Eu așa zic. Episodul ăsta a fost dedicat strict echipei naționale și rușinii prin care a trecut echipa națională aseară în Cipru, când pe vremuri nu discutam, mergeam în vacanță acolo și bineînțeles și băteam la scor. Acum, iată, ciprioții ne-au arătat o lecție în ceea ce privește seriozitatea, aș spune. Cam asta a fost cu episodul de astăzi. Încă o dată, dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe la canal, un share, spuneți-vă părerea în comentariu și ne vom auzi cu siguranță curând. Sănătate, fraților, aveți grijă și mult spor. Să trăiți